Bună ziua, doamnelor și domnilor, bun regăsit, sunt Amedeo Ene. Vă mulțumim că sunteți și astăzi alături de noi la Strategii în alb și negru. Ca de obicei, nu uitați, sâmbătă de la 12:30 sau duminica în reluare de la 14:30 vă întâlniți cu sportul dumneavoastră preferat. Începem cu o istorioară inedită care arată legătura pe care o are șahul cu alte sporturi. Iată despre ce este vorba. Șahul este considerat un sport, dar și o artă. Unii l-au numit chiar artă marțială mentală. Specialiștii mai consideră că se aseamănă în multe privințe cu tenisul, squash-ul, dar și cu fotbalul. Presiunea psihologică a jocului 1-1 este caracteristică atât tenisului cât și șahului. Strategia, forțarea unor mișcări, evaluarea permanentă a situației din joc, diferite scheme aplicate în timpul meciului, toate sunt similare în cele două sporturi. Este cunoscut faptul că mulți șahiști sunt pasionați și de tenis, în vreme ce mulți jucători de tenis joacă și șah. Spassky, Karpov, Anand, Carlsen, Nakamura s-au declarat interesați de tenis. Unii observatori de specialitate au observat similitudini în stilul de joc al unor mari vedete ale șahului și ale tenisului, fiecare în domeniul său, desigur. Iată cum pare că Pete Sampras joacă tenis într-un stil apropiat de al lui Kasparov în șah. Bjorn Borg se aseamănă cu Fischer, iar Federer este talentatul Capablanca. Unii spun că Magnus Carlsen, în șah, joacă în stilul lui Nadal, iar indianul Anand folosește strategia asemănătoare cu Andrei Agassi. Un alt sport cu multe puncte comune cu șahul este squash-ul. Unii îl văd ca pe o variantă a tenisului, descrisă de specialiști ca fiind un joc foarte strategic, ce presupune tactici mentale avansate, exact ca șahul. Fotbalul, în schimb, un sport clasic, pune în valoare atât efortul fizic cât și intelectual. Dar poate că nu v-ați gândit cât de mult se aseamănă cu șahul. Ei bine, cei care studiază partidele în amănunt, mutările și stilurile de joc ale marilor șahiști au propus o echipă ideală de fotbal, compusă din jucători cu mari performanțe în sportul minții. Portar Capablanca. De linia de mijloc s-ar putea ocupa Carlsen, Spassky și Karpov, iar în atac Kasparov, Fischer și Tal. Așteptăm și părerile dumneavoastră sau propunerile proprii de echipă a șahiștilor. Problema pe care v-am pregătit-o pentru astăzi a fost publicată în anul 1943, are 14 piese. Albul joacă cu rege în A4, damă B3, turn A7, nebun E1, nebun F5, cal D3, cal D8 și pion D4. Iar negrul cu rege în D6, damă H5, turn F3, cal E6 și pion în C6 și F7. Enunțul problemei este albul mută și dă mat în două mutări. Așteptăm în continuare răspunsurile și comentariile dumneavoastră. Adresa este aceeași, shah@realitatea.net. Soluția problemei, ca de obicei, săptămâna viitoare. Între timp cât vă notați datele, este momentul să-i felicităm pe toți cei care se regăsesc în topul dezlegătorilor. Ei sunt cei care au trimis răspunsuri corecte la toate problemele propuse în ultimele 5 ediții. Îi prezentăm în ordine alfabetică. Le urăm succes celor care vor răspunde și în continuare provocărilor noastre. Îi salutăm pe toți telespectatorii fideli și îi așteptăm și pe alți noi prieteni ai emisiunii să ne trimită dezlegarea problemei de astăzi. Așteptăm desigur numai soluții corecte. Delia Duca în continuare cu explicația soluției problemei din ediția trecută. Să o urmărim. Bine v-am regăsit, dragi telespectatori. Aș dori în primul rând să-i felicit pe toți cei care ne-au trimis răspunsuri la problemele propuse și în special pe cei care s-au clasat în topul dezlegătorilor astăzi și să vedem care era soluția problemei propuse. În poziția inițială, este foarte tentant să jucăm turnia la E2, pentru că am capturat acest turn. Amenințăm atât turn E8 mat, cât și
damă B6 mat. În plus, avem o poziție bună a pieselor, dar totuși negrul se poate apăra de ambele noastre amenințări, și anume jucând turn E3. După mutarea turn E3, chiar dacă este o mutare slabă pentru negru, noi practic putem să capturăm și acel turn și am ajunge să câștigăm această poziție destul de ușor, totuși nu reușim cu mutarea turnia la E2, propusă și de unii telespectatori, să dăm mat în două mutări, adică să îndeplinim enunțul problemei. Așadar, turn ia la E2 era o mutare bună, ducea la câștigarea partidei, dar nu și la mat în două mutări. Motiv pentru care trebuie să căutăm o altă mutare prin care să amenințăm un mat la a doua mutare și găsim mutarea destul de spectaculoasă, turn E7. După turn E7, ne-am sacrificat acel turn și chiar și dama din F2, pe care negrul ar putea în acest moment să o captureze, și amenințăm un mat simplu, dama F8 mat. Este destul de evident că negrul nu poate să captureze acea damă cu succes, pentru că a plecat de pe coloana E și acum putem să jucăm simplu turn E8 mat. Iar dacă încearcă să captureze acel turn, de exemplu cu nebunul sau cu turnul, este indiferent, și-a blocat acel câmp, iar în acest moment putem să jucăm dama B6 mat, celălalt mat din amenințare, dacă am fi jucat turnia la E2. Iar dacă nu capturează acel turn nici cu nebunul, nici cu turnul, și încearcă să-l captureze cu regele, în acest moment s-a apropiat periculos de mult de câmpul F6 și putem să jucăm dama F6 mat. Am văzut o problemă în care mutarea evidentă, turnia la E2, ar fi dus la câștigul partidei, dar nu la mat în două mutări, deci cea mai bună mutare era turn E7. Cu toate astea, din poziția inițială, evident, dacă ne-am fi aflat într-o partidă de șah clasică, am fi preferat să capturăm acel turn, pentru că amenințăm două maturi. Negrul este obligat să-și sacrifice și cel de-al doilea turn pentru a se apăra de maturi și este evident că vom ajunge să câștigăm această partidă. Dar dacă avem suficient de mult timp încât să calculăm toate variantele, să fim foarte siguri că sacrificiul de turn, mutarea turn E7, este într-adevăr o mutare care duce la mat imparabil, deci negrul nu are nicio posibilitate de apărare, evident este cea mai bună mutare să jucăm turn E7. Am făcut această precizare pentru că în general copiii sau începătorii sunt tentați să facă astfel de sacrificii și eu când eram de vârsta lor făceam astfel de sacrificii, chiar dacă uneori vedeam că adversarul poate să se apere, dar mă gândeam că poate nu vede. Nu este o idee bună, trebuie să facem astfel de sacrificii doar atunci când suntem foarte siguri că avem pentru toate apărările negrului câte o mutare de mat. Vă mulțumesc tuturor care ați trimis soluții la problemă și ne revedem data viitoare cu o altă problemă. În perioada 21-22 ianuarie s-a desfășurat turneul Pescăruș Junior Chess, adresat copiilor legitimați cu vârste cuprinse între 5 și 16 ani. Evenimentul la care au participat 95 de copii a fost organizat de către CS Universitatea Agora Sport Club. La deschidere a fost prezent marele maestru internațional Vladislav Nevednicki, cel care a efectuat și prima mutare a concursului. Arbitrajul a fost asigurat de către arbitrul internațional Radu Chirila, iar printre invitații speciale a fost
și Delia Duca, prezentatoarea emisiunii Strategie în alb și negru, care continuă eforturile de sprijinire a șahului în rândul elevilor și nu numai. Echipa emisiunii susține evenimentele organizate în lumea șahului și așteaptă pe adresa noastră de e-mail imagini și detalii de la organizatorii pentru a difuza informații despre calendarul competițional la zi. Înainte de a încheia, aș dori să transmit și eu condoleanțe familiei Foișor. Este cumplit, regretăm nespus trecerea în neființă a marii noastre campioane, Cristina de la Foișor. Am avut onoarea să o cunosc pe această șahistă deosebită și de aceea nu am cuvinte să spun cât de mult regretăm acest moment. Să ne gândim totuși la toate lucrurile bune pe care le-a făcut în timpul vieții și influența pe care a adus-o în șahul din România. Dragi prieteni, emisiunea noastră se oprește astăzi aici, dar vă așteptăm și data viitoare pentru mai multe povești interesante din șah. Așteptăm comentariile dumneavoastră pe mail sau pe Facebook. Nu uitați de întâlnirea noastră cu șahul în fiecare weekend. Vă așteptăm!